Bună ziua! Vă salut cu drag din Tasmania și vă mulțumesc din inimă că sunteți astăzi aici la lansarea cărții mele Căutând răsăritul la Văcărești. Îi sunt profund recunoscător doamnei Raluca Vereș și editurii Ratio et Revelatio pentru organizarea acestui eveniment. Iar doamnei Flori Bălănescu îi datorez nu doar îngrijirea atentă a manuscrisului, ci și studiul introductiv care luminează cartea din interior. O îmbrățișez cu toată afecțiunea pe prietena mea, Ileana Doina Budimir, copilul născut la Văcărești, astăzi ultimul martor direct al tragediei familiei Samoilă. Ea mi-a oferit nu doar documente și fotografii, ci și încrederea de a intra în intimitatea unei suferințe în care pulsa ceva din destinul unei generații întregi, ceva din fibra unei întregi țări, ceva din acea parte a istoriei care nu se predă, nu se plânge, nu se laudă, ci doar există, ca o rană care nu se închide. Această carte s-a născut ea însăși dintr-o rană adâncă. În noiembrie 2022, soția mea, Ariela, s-a stins după mai bine de 51 de ani de viață împreună. Când Ariela a plecat, am pierdut nu doar persoana pe care am iubit-o, ci și martorul principal al propriei mele vieți. Persoana care îmi cunoscuse toate începuturile, toate speranțele, toate înfrângerile și toate izbânzile. Liniștea care a urmat m-a împins spre trecut și spre o întrebare care nu mi-a mai dat pace. Ce anume ține o familie vie și unită în fața încercărilor? Durerea era prea proaspătă pentru a putea scrie despre propria mea familie. Și atunci mi-a revenit în minte doamna Ileana Samoilă. Privind înapoi, înțeleg că Ariela și cu mine nu am fost doar soț și soție, ci doi oameni care au înfruntat lumea ținându-se de mână. Regimul comunist a încercat să ne despartă, să ne împiedice să ne căsătorim, să ne controleze viața și alegerile. Dar nu a reușit. Am plecat din România, am luat-o de la capăt în Italia, apoi în Australia, cu doi copii mici și cu toate greutățile începuturilor. Și aici, în Australia, viața ne-a răsplătit. Ani la rând am lucrat împreună la Universitatea din Tasmania, unde noi doi eram micul departament de italiană. Aici am înțeles limpede ceva ce poate fi spus doar după o viață trăită. Iubirea și loialitatea, care într-o dictatură ne-au fost imputate, într-o societate liberă au devenit virtuți. Într-o lume democratică, devotamentul este o calitate. În comunism era o vină. Noi am avut șansa să trăim într-un loc unde iubirea se premiază. Ileana Samoilă a trăit într-o lume unde iubirea se pedepsea. Dacă în cazul nostru regimul a încercat să ne oprească, în cazul ei a reușit pe deplin. Pentru ea, iubirea față de familie nu a fost doar suspectă, a fost considerată o crimă. Loialitatea ei a fost interpretată ca un act ostil. Statul nu a încercat doar să-i controleze viața, ci și sentimentele. Pentru această loialitate, Ileana Samoilă a plătit un preț inimaginabil, un preț care s-a răsfrânt asupra multor membri nevinovați ai familiei ei.
Am cunoscut-o pe doamna Samoilă la începutul anilor 90, la București. O femeie modestă de statură, dar uriașă în demnitate. Când mi-a spus 2 ani mai târziu că dolarii pe care îi dădusem pentru scurtarea unor haine o ajutaseră să-și cumpere garsoniera în care trăia, am simțit în acea propoziție o viață întreagă. Suferință, modestie, o forță tăcută de a merge înainte fără să urască. Prin Paul Budimir, prietenul meu de o viață, prin Ileana Doina, soția lui, și prin documentele familiei am descoperit treptat povestea ei. Poate că m-a atins atât de profund și pentru că Ileana Samoilă s-a născut în același an cu mama mea și pentru că și familia mea a fost lovită de comunism. Tatăl meu, declarat chiabur de tânăr, mama mea, răpusă prea devreme de o viață nedreaptă. În destinul Ilenei Samoilă am recunoscut ecoul propriei mele familii și ecoul unei generații întregi. Căutând răsăritul la Văcărești, este povestea unei femei care nu a vrut decât să-și iubească familia. Pentru această iubire a fost arestată în timp ce era însărcinată, anchetată, condamnată. A trecut prin Văcărești, Mislea, Jilava. A cunoscut frigul, foametea, umilința. A născut un copil în detenție, într-o lume care încerca să-i smulgă nu doar libertatea, ci și demnitatea. Pentru noi, adică pentru Ariela și pentru mine, iubirea a fost o forță care ne-a scos din întuneric. Pentru doamna Ileana Samoilă, iubirea a fost motivul pentru care a fost aruncată în întuneric. Aceasta este diferența. Și acesta este motivul pentru care povestea ei trebuia spusă. Această carte este o recuperare a trecutului, desigur, dar și un avertisment. Memoria este fragilă, uitarea este comodă. Astăzi, când ultimii martori ai acelei epoci se sting, riscăm să pierdem nu doar amintirile lor, ci și lecțiile lor. Ileana Doina, copilul născut în detenție, este astăzi ultima păstrătoare a memoriei familiei sale. Prin ea, vocile celor plecați încă vorbesc. Prin această carte am încercat să le ofer și eu un loc. Știu că nu putem schimba trecutul. Nu îi putem întoarce pe cei care au murit în închisori. Dar putem să ascultăm, putem să păstrăm, putem să scriem. O pagină nu poate înlocui o viață, dar poate salva o amintire. O carte nu poate face dreptate celor morți, dar îi poate apăra de uitare. Aceasta este, cred, datoria celor rămași. Să ducă mai departe poveștile celor care nu se mai pot apăra singuri de tăcere. Pentru mine este și un gest de recunoștință față de Ileana Samoilă, față de familia ei, față de părinții mei, față de Ariela, față de toți cei care au trecut prin întuneric fără să-și piardă omenia. Am scris această carte în Tasmania, dar cu sufletul întors spre România, cu credința că memoria nu este doar despre trecut, ci și despre viitor. Un popor care își uită suferințele riscă să nu le mai recunoască atunci când se întorc sub alte forme. Dacă această carte va trezi într-un cititor o întrebare, o lacrimă, o amintire, atunci lumina Ilenei Samoilă va continua să ardă.
iar lumina, oricât de adânc ar fi rana, nu încetează niciodată să vină. Vă mulțumesc și vă îmbrățișez cu drag.